Bună seara, dragii mei! Poeta Eva Călin ne propune poezia Să împărțim un dor. Azi aripile au îmbătrânit și zborul lor s-a frânt în noapte. Cum am putut, eu am venit, chiar dacă m-am târât pe coate și mi-a îmbătrânit privirea, dar tot te văd cu ochii inimii. Privesc și astăzi fericirea pe care tu mi-o dăruiești în fiecare zi. Au înmugurit tăceri în vatra unde scânteie tăciuni ce mor. Mă răscolesc iubirile și ceața ce-au cuprins hotarul dintre noi. M-am împiedicat în stele și mi-am înțepat piciorul în ciobul pierdut de una dintre ele. Rana mai sângerează, este dorul, așa îmbătrânită de speranțe, cu aripile șchiopătând, alerg să te găsesc acasă, să împărțim un dor nătâng. Pentru voi, dragii mei, să împărțim un dor. Eva Călin. Mulțumesc, să aveți o seară plină de dor. Pe curând!